Băi, Moș Martin, du-te, văd aici că avem treabă. Stop, stop, stop! Stați pe loc, stați un pic pe loc. Lasă-l să treacă. Frățiuer! Hai, hai, hai! Păi lăsăm să treacă. Nu te bagi în calea lui. Hai. Stop, stop, stop. Ia-o la vale ușurel. Pe care grup? S-a oprit toată lumea, da? Da. Hai, da. Hai să facem gălăgie ca să plece. Faceți un pic gălăgie. Opa, op. Tovărășelul? Ia-o din loc. Hai că suntem prea mulți aici și tu ești singurel. Hai, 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 hai! Ia uite ce bocă drăguță are, da! N-ai nicio treabă. Prietenoși. Haide! Nu veni în coacă? Nu suntem prieteni chiar așa. Haide! Haide! Ia-o în pădure, în pădure, în pădure. În pădure, în pădure, în pădure, lasă, hai. Haide, hai. Hai. Haide. Haide. Hai. Ah, bravo. Ești bravo. Bă, tu ești nebun. Nu ai voie aici. Nu ai voie aici. Știu că ești drăguț, dar fiecare cu treaba lui. Fui! Fui! Nu ai voie aici. Nu ai voie aici. Nu înțelegi că nu ai voie? Du-te în pădurea ta. Știu că tu vrei ceva, dar n-am ce să-ți dau. N-are nimeni de mâncare la el? Ești frumos rău. Ce facem acum cu el aici? Păi dar nu e, că eu trebuie să mă duc jos la eleni. Nu ai voie aici. Nu e voie. Nu e voie. Gata. Pa, ursulică! Hai, Ful! Hai să facem un concurs. Haide după mine. Haide, dragul. Hai. Ești un zăpăcit. Eu zic să te duci în pădure. Ești frumos rău. Ursulică, ursulică. Tu tot alergi, dar n-ai ce să faci. Tu acolo, eu aici. Am plecat, dragule, ca more. Pa, și nu stăm să socializăm prea mult. Ce frumos ești. Pa! Atenție că vine ursul! Haideți, dați-i drumul ușurel! Îmi pare! Fui! Hai, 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 hai! Hai, mai dăm o fugă!
Mai poți să alegi, mă? Mai poți? Trebuie să plece tot, să fie toți la vale. Mergeți înainte acolo, că-l oprești, că nu-i problemă. Că mai sunt unii sus. Ce? Nu, un grup de turiști. Da. Hai că i-au dat drumul. Astăzi nu mai predăm schiuri. Ai pus frână, dragule? Obosișă? Hai, fugi în pădure că după aia te iau ăștia și cine știe pe unde ajungi. Da. Frumușel, drăguțel, dar nu socializăm, fiecare pe sectorul lui. Iar de mâncare n-aveam ce să-ți dau, așa că decât niște ore de schi. Hai gata cu filmarea asta, că v-am făcut și filmare cu ursul, dacă n-aveați decât cu cerbul. Vezi că e aici? Băi, zăpăcilă! E aici, în partea asta. Dacă veniți toți grupați, a plecat în pădure, gata! Liber! Să nu stăm noi lângă pădure, să nu mi-apară în cale maimuțoiul. Haideți, haideți!